Artificiile sunt pentru tine! Doamna mea, ha? A zis că o să cânt și eu. Hei, Piteștiu! Mâinile sus! Mix Music Evo 2013, cel mai tare turneu din România. Pitești, primul oraș. Hei, Pitești! Lidl te așteaptă în fiecare zi să alegi înțelept cele mai bune prețuri. Iar Mix Music Evo te invită la cel mai tare turneu. Săptămâna viitoare ne vedem la Slatina. Și mă bucur mult că mi-am făcut mulți prieteni aici la Pitești, pe Cătălin Măruță pe Facebook. Au dat foarte mulți like. Așa că să vedem cine mai dă like pe pagina de Facebook Cătălin Măruță Oficial. Ia uzi, piesa asta e pentru toți cei din Pitești. Mâine ne vedem la happy hour, da? La 5:30 să mă fac așa cu mâna de acolo. Și să nu uitați că săptămâna asta la Lidl aveți promoție la somon. Uite, așa avea niște intre somonul. Bun, încă o dată să aveți o săptămână minunată. Eu sunt Cătălin Măruță. Vă mulțumesc mult de tot. Ne vedem pe Facebook, pe Cătălin Măruță Oficial. Focul de artificii pentru voi și nu uitați, Lidl a ales înțelept și este turneu cu Mix Music Evo 2013. Mix Music Evo 2013. Hotel Ramada, mulțumim și mulțumim primăriei de aici din Pitești. Și încă o dată, nu uitați, muzica artiștilor voștri preferați, cei pe care i-ați văzut în cele 2 zile de spectacol aici, se găsește și în acel corp destinat artiștilor. Găsiți CD-urile celor de la Proconsul, Cheo, Schizo Skills, Andra, Inevitabil va fi bine. Așadar, acolo e un colț al artiștilor unde găsiți muzica lor.